Salutare dragilor! După o scurtă pauză, Torpedoul cu tutoriale revine cu un nou episod. Ei bine, astăzi o să schimbăm uleiul cutiei de viteze. Bușon, cutie, viteze. A nu se confunda cu cel de la baia de ulei. Gura de umplere. Pe aici scoatem uleiul. Pe aici adăugăm ulei. Folosim ulei elf. Scoatem dopul. Tired eyes need a cup of blend, that's right. In the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb. Ne folosim de un furtun. 1,8 litri ulei. Scoatem furtunul și punem dopul. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say